Da, am revenit, doamnelor și domnilor, noi continuăm dialogul cu Marius Carafețanu, președintele PNL Dâmbovița, proaspăt ales în această funcție, și primarul orașului Răcar. PNL Dâmbovița se află într-o perioadă de pregătiri în perspectiva congresului din 17 iunie. Cine a organizat evenimentul de la Florica și de la Serata Liberală, că a fost un dublu eveniment de ziua PNL-ului? La Florica, organizația PNL Argeș, condusă de domnul Adrian Miuțescu, și aici organizația PNL Dâmbovița, normal, condusă de Marius Carafețanu. A fost și, bine, toată organizația, vă dați seama, s-a implicat în organizarea evenimentului, în special colegii din biroul politic județean și nu numai, un grup de inițiativă, de organizare, a făcut ca această seară să fie punctată în istoria PNL Dâmbovița. Și creierul operațiunii, secretarul general Gabriel Preașu. Și Gabriel Preaș. Și Gabriel Preaș. Da. Am văzut că era foarte implicat în organizarea acestui eveniment. Nu e ușor să fii anfitrionul serii, să prezinți toate evenimentele. Spune că a făcut față cu brio acestui moment și probabil că la evenimentele următoare vom fi și mai bine. Dar ați acordat și două premii? Da, în ultimele zile ne-a venit ideea, într-o discuție cu domnul profesor Bășceanu, am aflat că avem doi olimpici la istorie. Culmea, dacă era la educație fizică și sport, mai era o problemă, dar să fie și la istorie, să fie în preajma acestui eveniment, de comun acord cu toți colegii din biroul politic județean, am hotărât premierea acestor doi elevi, ceva simbolic, dar care le va fi de folos cu siguranță în activitatea lor școlară. Bun, pe linia administrativă, domnule președinte, pentru că am uitat să vă spun sau vă reamintesc, cu voia dumneavoastră sunteți și primarul orașului Răcar. Vă ocupați și de problemele administrative la nivelul comunității locale. 445 de ani de atestare documentară la Ghimpați. Cum a decurs evenimentul? Foarte bine, mai ales că în cea de-a doua zi a evenimentului, care de altfel pusese programat cu o zi înainte, dar vremea nu ne-a lăsat în pace, poate tot rău spre bine, că au fost două zile și în ambele am reușit să acoperim întreaga durata zilei. Dar în cea de-a doua zi și vremea ne-a ajutat foarte mult, a debutat cu depuneri de coroane la Monumentul Eroilor din Ghimpățeni, o slujbă de pomenire a eroilor, a înaintașilor noștri, și în partea a doua, cântec, joc și voie bună. A existat și o tombolă organizată de grupul de inițiativă din Ghimpați. Suma strânsă în urma acestei tombole, cu această sumă au fost ajutați doi copii care au probleme de sănătate, bineînțeles din localitatea Ghimpați. Dar au existat și expozițiile de obiecte de artizanat și, nu în ultimul rând, o expoziție a colegilor de la Asociația Columbofilă Voiajorul Ghimpați. O mână de oameni și acolo, aproape între 35 de membri numără această asociație, care de la an la an obțin rezultate tot mai bune în această întrecere între asociațiile columbofile din țară. Eu credeam că așa mi-am imaginat, cu suma pe care a strâns-o la tombolă, ați cumpărat purcelușii pentru la plăța. De data asta, sursele noastre nu au funcționat. Înțeleg și ușoara glumă, ironie. Această acțiune, operațiunea Purcelușul, a fost organizată de către, nu o să vă vină să credeți, de americani. Americanii pe care îi așteptăm de 70 ceva. 70 ceva, da. Da. Au mai venit, au mai plecat. Acum au venit și la Ghimpați. O familie de ghimpățeni care s-a stabilit în urmă cu peste 30 de ani. Apropo, când am plecat, acum am aflat și eu istoria, a trecut Dunărea aproape not, ajutat de niște ustensile. După o perioadă destul de lungă a ajuns în Statele Unite, unde s-a stabilit, și familia a participat. Oceanul l-au trecut tot în not, dacă Dunărea. Cu vela. Da. A participat și la evenimentul de anul trecut, familia Gheorghe, prin reprezentanți, nu întreaga familie, pentru că au avut un eveniment fericit dânsii, și anume o nuntă în familie, nu duminica în familie, ci nunta în familie, dar anul acesta au venit într-un număr foarte mare și au vrut să păstreze și tradiție care anul trecut ne-a creat ceva probleme din punct de vedere electoral, suprapunându-se cu perioada de campanie, am fost acuzați de mită electorală. Se pare că până la acest moment nu a
fost înregistrată nicio plângere penală pe acest subiect. Să sperăm că au înțeles, oamenii s-au potolit să mai... sau poate că aceste reclamații se fac numai în perioada de campanie electorală. Dar anul trecut ați ieșit cu berbecuții la țap, la atac, la proțap, anul acesta cu purcelușii, de unde schimbarea asta și de ce purcelușii au fost din aceeași rasă, din aceeași familie, să păstreze și gustul. Și gustul. Da. Tot purcelușii de aceeași familie oferit și anul trecut, anul acesta au venit în completare și cu pește, prins din iazul de la Ghimpați, zonă care exista și acum 400 de ani din scrierile pe care le-am identificat. O zonă de mărăcini și mlaștină, spun scrierile vremii, și probabil că în acea mlaștină s-a amenajat acum iazul, de unde s-a prins peștele care a fost servit. Deci istoria e bogată. E bogată. De vedere, da. Dar de ce nu mai la Ghimpați? Poate sunt geloși și ceilalți locuitori. Mai da, la Ghimpați. Mai primit, hai să spunem, observații din acest punct de vedere. Trebuia să fac de la început precizarea. Ideea a aparținut unui grup de inițiativă din Ghimpați, condusă de trei consilieri, doi consilieri și viceprimarul, care au identificat acest izvor istoric prin care se atestă existența satului Ghimpați de foarte multă vreme. Au luat această inițiativă, ne-au propus, avem o colaborare. Mi-aș dori ca și în celelalte cartiere să existe astfel de consilieri nimoși. Au și avantajul că sunt mai mulți aici și se și înțeleg foarte bine între ei. Mi-aș dori ca și la nivel județean să existe astfel de inițiative, pentru că trebuie să ne cunoaștem, bineînțeles, istoria. Știți acea vorbă, dacă nu ne cunoaștem trecutul, să nu avem pretenții prea mari de la viitor. Dar ați intrat în cetate, domnule primar Călare, cred că sunteți unic, pe bicicletă, pe ATV, pe tractor, pe mașina de dezăpezit, pe jos, în mijlocul oamenilor, chiar și pe tractor am văzut poze cu dumneavoastră pe rețele de socializare. Ce aveți de gând? Mâine pe mine vă vedem și pilotând un elicopter și un supersonic. Să nu exagerăm, cred că ne oprim aici, chiar dacă la un moment dat mă bătea gândul să recunosc că, având în vedere că am făcut armata la parașutiști, să-mi fac așa intrarea într-o anumită scenă cu parașută. Am abandonat pentru că mi-a luat-o cineva înainte la vremea respectivă și am văzut că de atât mi s-a părut un pic atipic, să nu-i spun altfel, și cel puțin pentru moment am renunțat la idee, dar bineînțeles nu deloc. Pentru că, da, așa cum e și imnul Rapidului, țineți cu Rapidul, dacă nu mă știu dumneavoastră, care spune, suntem peste tot acasă. Așa și primarul este peste tot acasă, indiferent pe ce mijloc de transport se deplasează, folosește și pe bicicletă, și călare, și pe jos, și cu ATV-ul, astfel încât să fii cât mai mult în mijlocul cetățenilor. Este, dacă vreți, o durere de-a mea că nu pot fi mai mult prezent în rândul cetățenilor din orașul Răcar, dar încerc să drămuiesc timpul astfel încât nimeni să nu aibă suferi din această ecuație. Dar chiar mai aveți timp acum, mai ales în ultima perioadă, pentru că aveți foarte multe probleme legate și de rezolvat probleme de la partid, de ședințe și probleme administrative. Sunt convins că aveți și probleme de rezolvat în zona privată și așa mai departe, și să vă ocupați de familie. Din fericire, soția a preluat mare parte din problemele de natură ale business-ului privat. Din nefericire, timpul liber al meu a fost foarte mult afectat și aș putea spune, din fericire, partea administrativă simt că nu are de suferit, cel puțin până la acest moment, având în vedere că mă aplec mai mult asupra problemelor de partid, în afara programului administrativ, care trebuie să recunosc că are prioritate în activitățile mele, în acțiunile mele, pentru că sunt președintele Partidului Național Liberal, dar nici în moment nu uit că sunt în primul rând primarul orașului Răcari. Să revenim la purceluși, că mie îmi place subiectul ăsta, domnule primar. Apropo de purcelușii la Proțap, vă fac și o sugestie, iată, vin cu o propunere, una constructivă și binevenită, zic eu. Mâine seară, după ședința Colegiului Director, purcelușii la Proțap, mită electorală, așa, în favoarea uneia dintre candidați, evident, Ludovic Orban, și o să vină Cristi Bușoi și o să zică, dacă va fi după ședință, nu va mai fi mită electorală, că
evenimentul ăsta sau... Și la bine și la greu. Promisiuni, facem promisiuni, aș putem fi încadrați la fel. Contează foarte mult acolo, la congres. Din, păcate, americanii au plecat cu tocul cu cerușii. Da, departe. Gluma este binevenită, dar departe de noi gândul de a organiza astfel de acțiuni coroborate cu Comitetul Director Județean. Vremea micilor și a berii la halbă, la țapă, a trecut de mult și mai ales că noi n-am avut în obicei acest lucru. Clubul Columbofilor, Voiajorul Ghimpați? Da, este un club la care și eu am aderat cu ceva vreme în urmă. Aș putea spune că principalul autor moral al acestui demers este colegul Florin Oprea, primarul comunei Finta și, în ultimul rând, președintele acestei asociații și directorul tehnic, care sunt din Ghimpași și care m-au tot invitat la diverse evenimente, la lansare, la îmbarcare, la premier și mi-a plăcut foarte mult. Trebuie să gândiți și cred că și noi ați rămas impresionat de la emisiunea aceea pe care am făcut-o cu Florentin Oprea și dumneavoastră îmi întrebați, doamne, dar cum poate că are creierul cât unghia, cum poate să fie el atât de abil să vină de la Kiev, la mii de kilometri să vină acasă fără să dea greș. Da, este o minune, dacă vreți, o minune a naturii. Și din acest punct de vedere, dar mai ales din faptul că am găsit aici oameni sinceri, oameni inimoși care, mă dați seama, fac acest lucru nu într-un beneficiu material. Premiile sunt simbolice, dacă aduni cotizația cu hrana, cu timpul, nimeni nu cred că face socoteala sub acest aspect, ci este satisfacția, recunosc, până acum n-am întâlnit-o, de a asista la sosirea porumbelilor dintr-o cursă, unde te gândești că l-ai dus cu mașina 2000 de kilometri și trebuie să vină la anumit timp și mai mult decât atât, vezi că se încadrează plus minus, nu știu, poate o oră, două, vis-a-vis de programul stabilit, pentru că au fel de fel de calcule colegii mei. Distanța, viteza vântului, verifică condițiile meteo, fac fel de fel de calcule și de cele mai multe ori nu se înșală. Adică, doamne, mâine între 10 și 11 trebuie să-mi apară porumbelul. Și așa se întâmplă. Și vă dați seama ce satisfacție. Poate nu vă dați seama, nici nu-mi dau seama că n-am trăit. Dar îmi închipui ce satisfacție trebuie să fie pe un crescător care își vede porumbelul venind de la mii de kilometri. E o mare admirație față de această, hai să zicem, această tagmă a columbofilor la care și eu am aderat și cred că spre toamnă o să particip și eu la prima mea competiție cu puii pe care i-am obținut în această primăvară. Clubul Voiajorul din Ghimpați, care, iată, am înțeles că numără deja peste 35 în permanență creștere este acest număr și îmi doresc o implicare și în activitatea clubului în această acțiune, astfel încât să devină unul dintre cele mai puternice din județ, dacă nu la nivel național. Este un obiectiv foarte greu, dar trebuie să privești destul de sus ca să poți să crești în această activitate. Adică ați mai adăugat un hobby, sigur și cu ajutorul colegului și prietenului primarul de la Finta, la nenumăratele pe care le aveți. Da, până acum am satisfacția așa, când vizitez voliera și văd porumbei și îmi închipuie ce pot face ei, când pot parcurge așa distanțe foarte mari, satisfacția pentru moment este destul de mare. Eu vreau să mă gândesc cum va fi atunci când va veni primul meu porumbel dintr-o călătorie din această organizată. Bun, pe de altă parte, domnule primar, am remarcat faptul că ați reușit să le cumpărați tablete consilierilor locali orășenești de la Răcar. Cum se descurcă colegii dumneavoastră? Mă duc cu gândul la acea reclamă. Se descurcă? Se descurcă, se descurcă. Îi ajută casa verde. Se descurcă, îi ajută colegii mei de la compartimentul IT. Am considerat de comun acord cu colegii consilieri, cu cei din staful primăriei, că este un progres acest lucru. De obicei, ordinea de zi este foarte bogată, foarte stufoasă, implică o muncă de redactare, de copiere, de transmitere. Vă dați seama, mi lua aproape o zi, un coleg de-al meu să distribuie ordinea de zi la cei 17 membri ai Consiliului Local. Nu era simplu. Sunt convins că poate nu toți au îmbrățișat
această idee, este, mă rog, pentru început și la o anumită vârstă, nu este foarte comod să accesezi poșta electronică, să accesezi o tabletă, dar știți cum e și acea vorbă. La început e mai greu, pe urmă sunt convins că o să le placă și deja avem un grup pe WhatsApp și comunicăm în grup și pe această temă a Consiliului Local. Încet, încet spun eu că intrăm într-o oarecare normalitate din acest punct de vedere. Să revenim la Partidul Național Liberal, pentru că ne apropiem de finalul emisiunii, domnule primar și domnule președinte. Ați discutat sau dezbateți și ordinea de zi la ședințele, înaintea ședințelor convocate la nivelul, de exemplu, Consiliul Local Municipal Târgoviște sau la nivelul Consiliului Județean Dâmbovița, domnule președinte? Nu la nivelul Biroului Politic Județean, dar când, am recomandat colegilor din Consiliul Județean și Consiliile Municipale să aibă așa zisă ședință pregătitoare, să se consulte pe ordinea de zi. Bineînțeles, fiecare are libertatea votului, dar cred că dacă înlătură anumite neclarități prin prisma unui consilier și atunci ieșim cu un vot unitar, imaginea are de câștigat. Au fost situații în care a fost așa un mozaic de voturi în perioada anterioară, nu de foarte multe ori, dar cred majoritatea, că... Majoritatea a fost o normalitate. Mai ales la Consiliul Județean. Erau unii din PNL, unii care votau pentru, unii împotrivă, unii se abțineau și unii nu participau la vot. Păi ce e? Democrație în partid. Păi nu e. Ce democrație? Democrație o fie acasă, în familie, dar nu la partid. Da. Ce e? De exemplu, Adrian Mocanu. Adrian Mocanu nu particip la vot. Domnul președinte, ce e nu particip la vot? Păi dâmbovițenii te-au ales, te-au votat ca să particip la vot și să le prezinți interese. Nu particip la vot. Ce e? Din motive obiective de sănătate, probabil că nu a participat. Era perfect sănătos. M-am uitat la el. M-am uitat în ochii lui. Era perfect sănătos. I-a luat temperatura, tensiunea. I-am luat și tensiunea și tot și l-am întrebat ce e nu particip la vot. Tu înțelegi ceva din votul ăla? Că... Ori ești de acord, ori nu votezi. Ce e nu particip la vot? Am copiat de la nivelul Parlamentului, că și acolo se mai întâmplă acest lucru când sunt colegi de la diverse partide politice care nu participă la vot. În virtutea acestui fapt... Să copieze ce e bun, domnul... Așa îmi doresc și eu. Le-am recomandat și atunci când dau neclarități din punct de vedere juridic să consulte colegii specialiști din Biroul Politic Județean, astfel încât atunci când votează să o facă cu inima deschisă, să nu lase loc de interpretări, dacă au cea mai mică suspiciune de ilegalitate, să o sesizeze, dar nimeni niciodată nu va influența într-un fel sau altul votul unui consilier local sau județean, municipal, dar el trebuie dat în cunoștință de cauză, așa cum și dumneavoastră, studieze ordinea de zi, să fie împăcat că acolo votează așa cum trebuie. Dar președintele partidului are un cuvânt de spus, domnule președinte? Atunci când e vorba de o divergență, cu siguranță va avea un cuvânt de spus. Pe probleme de interpretare. În niciun caz, probleme de legalitate, aici excludem orice mixtiune în votul consilierilor, de orice natură. Și la Răcari, succesorul nostru cum se comportă? Destul de bine, mai ales că are o experiență în spate din punct de vedere politic. Apropo de Răcar și de ședința pregătitoare, noi avem acest obicei, n-am făcut un secret din acest lucru de 9 ani, înainte de fiecare ședință de Consiliul Local ne întâlnim. Nu au fost niciodată situații în care în plenul Consiliului să avem opinii separate. Dacă au fost, și le-au fost foarte puține, a existat în cadrul ședinței noastre pregătitoare. Pe neînțelegere, poate o mai slabă comunicare a problemelor, dar de asta le-am și instituit, să spun, am inițiat aceste întâlniri, să lămurim eventualele neclarități. Acestea prezintă avantajul că ședința propriu-zisă se desfășoară foarte bine, în condiții obișnuite. Și ați văzut că noi mergem până acolo încât le transmitem în direct fiecare ședință. O perioadă le-am transmis și prin intermediul postului noastră de televiziune. Dar acum le transmitem online, putem fi urmăriți de oricine din lume, nu avem nimic de ascuns, alături de ziar, de întâlniri, de conturi de socializare. Spunem așa că am făcut un pachet în promovarea și ideilor, a problemelor cu care noi ne confruntăm și a obiectivelor pe care le avem și ne dorim un grad cât mai mare de transparență
ședință în cadrul Consiliului Local și, bineînțeles, în cadrul aparatului propriu al primarului orașului Lăcari. Ceea ce recomand și celorlalți colegi din administrația locală, am câteva sesizări, le-aș spune eu, din partea colegilor de partid, consilieri, care au solicitat acest lucru, înregistrarea ședințelor, publicarea lor, și sunt colegi primari, cei drept de la Partidul Social Democrat, care refuză acest lucru, îmi scapă motivul, dar probabil că o să-l aflăm mai devreme sau mai târziu. Cu organizația municipală PNL Târgoviște, cu doamna președinte Nelly Ion, cum colaborați, doamna președinte? Destul de sporadic în ultima vreme, mai ales că n-am avut motive să ne întâlnim. Îmi doresc o organizație municipală foarte puternică, îmi doresc ca organizația PNL Târgoviște să-și redobândească poziția pe care a avut-o pe scena politică dâmbovițean. Dar ați văzut-o la dublul eveniment, la Florica? Din cauza unor probleme de sănătate nu a putut să participe. N-a putut. Am avut o ședință cu colegii consilieri județeni și am văzut că era foarte bolnavă și cred că s-a menținut starea de sănătate și nu a putut să participe. Îi urăm și noi însănătoșire gramnică. Da. Și la nivelul Consiliului Local Municipal Târgoviște, care va fi poziția pe care o va adopta Partidul Național Liberal vis-a-vis de unele proiecte de hotărâre? De la proiect la proiect, de la caz la caz. Dacă acolo se sesizează o ilegalitate sau o imoralitate, categoric colegii o să voteze împotriva, așa i-am simțit. Dacă avem pe ordinea de zi proiecte care privesc comunitatea, nu o să fiu niciodată de acord cu o eventuală poziție de a vota împotriva. Deci nu o să mai fie solicitări sau lansări de genul, ordine de genul, domnule, un investitor să vină la în fața noastră să ne spună ce are de făcut, ce vrea să facă. După mâna făcut, nu mai fi solicitări arezlețe. Apropo de acest subiect, l-am abordat într-o întâlnire comună. Nu trebuie să dăm dovadă de un exces de zel peste măsură, atâta timp cât eventualul investitor își prezintă caietul de sarcini, să ai pretenția, nu știu, să vină patronul de la Orange să-ți prezinte subiectul. Este totuși o exagerare. Probabil că au înțeles și colegii mei și pe viitor nu se va mai repeta. E regulă. Vă mulțumesc, domnule președinte și domnule primar al orașului Lăcari, pentru participare. Ce mesaj le transmiteți de Ziua Internațională a Copilului? Pentru că ne apropiem, suntem în preajma Zilei Internaționale a Copilului, domnule președinte și domnule primar. În primul rând, să vă mulțumesc încă o dată pentru invitație și, așa cum spuneam, să apreciez faptul că în ultima vreme acordați o atenție și Partidul Național Liberal. E o schimbare de abordare și din partea Partidului Național Liberal, adică mulțumim. E altceva. Mulțumim. Îmi doresc să găsiți o cale de echilibru, astfel încât la o monitorizare a publicație pe care dumneavoastră o coordonați, să găsim acest echilibru în a promova imaginile celor două formațiuni politice. Dragii mei, vă doresc tot binele din lume tuturor copiilor din județul Dâmbovița, din orașul Lăcari, din țară și de oriunde, să fiți sănătoși, să fiți cuminți, să învățați bine și să ascultați pe cei din jur. Vă doresc toate cele bune și multă sănătate! Același gânduri bune și din partea noastră, mulțumim pentru prezență, succes în continuare în activitatea noastră poetică și administrativă, mulțumim, prieteni, că și în această seară ați fost alături de noi atași știrea de la ora 20, nu uitați motoul emisiunii, nu vă pierdeți, oameni buni, niciodată speranța, indiferent ce s-ar întâmpla, la final un dar muzical simplu, se numește piesa Am Curaj, compact, Paul Ciuci, pentru domnul președinte și pentru domnul primar și pentru noastră. Toate cele bune, la revedere!